Prieteni, v-aș învățați de la mine. Buretele nu e cum credeți voi. Nu-l găsiți în oraș, pe asfalt, în baruri. Trebuie muncă. Munca asta o dobândești căutând. Tot, zi de zi excelând, în fiecare vară, toamnă. Poate nu găsim hribi, poate nu găsim pâinișoare, știu eu, ghebe. Dar azi, Dumnezeu ne-a pus mâna în cap. A zis, fiii mei, luați! Și mai aproape, puteți vedea. Și cam cu asta mă ocup. Sunt buretar. Eu și tovarășul meu. Zici ceva, Costi? Eu. Cu asta mă ocup, asta e afacerea mea. Într-o zi vreau să-mi deschid o fermă cu asemenea chestii. Bureți. Totul se petrece în natură. Totul e natural, bio. Uitați aici. Ați văzut carne atât de albă? Ați mai văzut așa ceva? Pâinișoare. Nici nu seamănă cu pâine. Totul bio, totul. Uitați aici. Uite. Abar n-aveți ce e ăsta. Ăsta e hrib. Cam asta am făcut noi în 2 ore de mers pe deal. Cam ce nu faceți voi toată viața, prieteni. Asta înseamnă să fii buretar, bă. Hai acasă.